Bună, bine am revenit la partea a treia din Nagarjuna. Am ajuns la capitolul 15, care se cheamă o investigare a naturii lucrurilor. În tibetană vedem aici denumirea Rangshin Takpa. Takpa înseamnă pariksha, care înseamnă o investigare. Și Rangshin e un cuvânt interesant, că înseamnă se traduce propria lui față. Deci fața cuiva, fața a ceva. Înseamnă că natura lui, se traduce natura lui, și hai să vedem clar de la început, se traduce identitatea inerentă, natura inerentă a cuiva, o calitate care există în interiorul acelui lucru. Deci trebuie să ai sentimentul ăsta, că să investigăm dacă focul are o identitate sau natură în interiorul lui, de aceea de a fi fierbinte, și atunci natura se deschide, se exprimă în lume. Natura asta se propagă în lume. Deci focul are natura asta în interiorul lui de a fi fierbinte și cumva focul se deschide și iese căldura, fierbințeala în exterior. Oare are această identitate proprie? Deci când spunem natura lucrurilor, gândește-te că e un fel de lucru adânc în interiorul lucrului, este parte din el. La asta se referă. Primul verset jumate. Dacă te gândești, dacă identitatea cuiva e parte din el, atunci el nu ar mai trebui creat. Nu are nevoie să fie creat. Dacă identitatea unui obiect este inerentă lui, și asta înseamnă identitate, practic, n-ar trebui să fie ceva ce apare doar dacă altceva se întâmplă, ci doar pur și simplu se naște așa. Nimeni nu mai trebuie să aprindă un foc ca el să existe. Deci dacă trebuie să faci ceva ca focul să devină fierbinte, atunci fierbințeala este natura focului. Dacă trebuia să faci altceva, dacă trebuia să aprinzi focul ca el să devină fierbinte, atunci natura focului n-am mai spune că fierbintele e natura focului. Deci când spunem ceva de natura sau identitatea lui, ea vine cu lucru. Nu e ceva care se întâmplă dacă alte cauze există precedente. Alte cauze premergătoare. Deci ar fi incorect să spui că identitatea cuiva e acolo doar dacă altceva se întâmplă înainte. Și pentru că o natură care a fost produsă de alți factori și alte cauze ar fi o natură artificială. Iar artificialul este opusul naturalului. Ar fi aranjat la un loc, pus la un loc și dat focului. Uite, hai să te încing și apoi focul devine fierbinte. Deci natura n-ar fi în interiorul focului, ci ar fi produsă artificial și oferită focului. Deci Chepa Chen aici înseamnă aproape artificial, creat. În business cu diamante avem rubinuri și safire și avem și cele falsificate. Dar când au înțeles cum se fac cele adevărate în laborator, a fost o dezbatere mare să le denumim artificiale sau nu. Și tipul care a avut succes cu procesul a zis, sunt reale, și altul a zis nu, că trebuie să le iei din pământ. Și au făcut compromis și au zis rubinuri create. Sună mai bine decât artificiale sau substituente. Deci, dacă e creat, nu e natural. Asta e ideea de bază.
Dacă natura proprie a unui lucru sau identitatea lui trebuie să fie creată din exterior, atunci cum poți să o denumești natura lui? Că e artificială, e creată, precum rubinurile create. Acum, povestea asta are imaginea asta are o poveste. Învățătorul meu, v-am spus că eu am fost voluntar la el timp de 30 de ani și vreo 25 din acei ani am fost șoferul lui din New Jersey la Washington. Era un drum de 5 ore și obișnuia să o predea acolo o dată pe lună și eu îl conduceam în drumul ăsta. De mai mult de 300 de ori l-am condus. Dacă numere ambele drumuri dus întors, de 600 de ori l-am condus și îmi făcea bucurie să-l conduc. Că mereu refuza să-mi răspundă întrebărilor, dar în mașină nu putea să mai refuză. Era închis cu mine timp de 5 ore. Și a comandat mașina fără radio, ca noi să nu ascultăm radio. Și a costat în plus să comandăm mașina fără radio. Și tot ce trebuia să facă era să-mi răspundă la întrebări. Și uneori se pretindea că doarme. Eu îi ziceam, hai că știu că nu dormi. Dar obișnuiam să ne oprim la Howard Johnson, la granița cu districtul Delaware, înainte de pod, și ne opream mereu în locul ăla și el își comanda un ceai. Era mare băutor de ceai, bea vreo 15 cești pe zi. Eu îi le pregăteam și încercau să-i dea un fel de cremă. Și el zicea, vreau cremă, nu vreau chestia aia artificială. Și mereu m-a învățat care sunt cuvintele astea cu artificial, creat. Și toate cuvintele astea aveau un context în care le folosea. Și el zicea, uite, asta se cheamă cepa. Adică e ceva creat din exterior, nu e natural. Îndulcitor natural, probabil, e vorba. Și ura chestiile astea, nu-i plăceau deloc. Ok. Următorul verset, e de fapt jumătate de verset. Ce înseamnă asta? Asta e poziția noastră. Dacă ceva ar fi fost identitate reală, nu trebuia să fie constrânsă sau creată artificial. Nu trebuia să fie precum acel îndulcitor artificial, ci trebuia să fie necreată. Care este ceva celebru creat în Lamrim? E atunci când încerci să te simți ca un bodhisattva, când de fapt tu nu ești. Da? Te prefaci că ești un bodhisattva prefăcut, să zic, fals, artificial. Te prefaci să fii un bodhisattva. Da? Dacă ceva ar fi fost natură proprie, nu trebuia să depindă de alte condiții care se întâmplă în exterior. Dacă focul e fierbinte, prin natura sa, nu trebuia să conteze unde se află sau ce se întâmplă cu focul. Trebuia să fie fierbinte din interior. Deci asta e definiția noastră de a avea natură, de a fi natural. Și mă gândeam dacă puteți să cugetați la expresia asta. Mi-aduc aminte, eram într-o dezbatere la mănăstirea de Bung și am auzit cuvântul ăsta. Argument teoretic, în caz teoretic, în cazul în care teoretic că ceva avea natură proprie, ar fi avut aceste două calități. Nu este creat artificial și nu ar trebui să depindă de alte condiții. Deci, poate această natură proprie să existe? Asta e altă dezbatere. Dar în teorie, noi spunem așa, în teorie, asta ar fi natură proprie. Dar în
practic nu știm dacă există cu adevărat. Și Choni Lama zice și el, își exprimă propria lui opinie și asta e o opinie tradițională despre cum ar arăta natură proprie dacă ar exista. Și ar avea 3 calități, zice. Numărul 1. Nyukma e un cuvânt foarte rar care se traduce de la fără începuturi. Fără începuturi se traduce. Primordial. Din totdeauna. Dacă ceva are natura focului, ar trebui să fie în focuri din totdeauna, adică fierbinte. Dacă ceva dacă focul are o natură, atunci natura proprie sau identitatea lui ar fi trebuit să fie conținută în lucrurile alea din totdeauna de când există focul. Deci asta e primul lucru. Focul ar trebui să fie fierbinte din totdeauna. Numărul 2. Fie că vorbești de foc de acum de 100 de ani sau 100 de ani de acum încolo sau focul din prezent acum, ar trebui să fie invariabil. Identitatea lui ar trebui să fie mereu acolo. Fie că vorbești de foc de acum 100 de ani sau peste 100 de ani sau în prezent, în instanța asta, acea identitate ar trebui să fie mereu acolo. Identitatea de a fi fierbinte. Numărul 3. N-ar trebui să fie dependent de alte surse pentru identitatea ta. Și el dă un răspuns, exemplu interesant, că nu trebuie să pui o sticlă cu apă fierbinte pe foc. Adică eu și cu Veronica discutăm zilele astea. Cineva ne-a dat niște cireșe, ceva, într-o pungă și are flori de lavandă și pui la cuptorul cu microunde, o încingi și apoi te așezi peste ea și stă vreo jumătate de ore călduț și apoi ușor adormi și te ia somnul ușor, mă rog, eu. Deci asta e un fel de precum o sticlă cu apă fierbinte, da? Și el zice așa, dacă focul este fierbinte în interior și nu trebuie să-l încingi cu o sticlă, mă rog, dacă n-ai nevoie de microunde ca să te încingi, de salteluța aia încinsă ca tu să fii călduț, probabil are natură proprie de a fi cald. Și uite o femeie care atinge o flacără de lumânare și un lucru ce poți să gândești în mod automat e să sper că ea nu și-a pus degetul în ea, că o va arde, că natura e să o ardă. Următorul verset. E un fel de alte idei despre identitate. Ideea de bază despre identitate sunt acele 3 de care am discutat. Hai să vorbim și de alte caracteristici al conceptului identității. Asta e foarte complex. Dacă te gândești, focul are 2 naturi. Una este inerentă și alta este împrumutată, cum ar fi culoarea, adică depinde de circumstanțe exterioare, adică ce chimicale conține. Ce chimicale sunt în lemn va produce culori diferite ale flăcării, dar fierbințeala e identitatea focului și culoarea este caracteristică secundară. Caracteristicile secundare ale focului pot fi create de alte forțe. Identitatea inerentă vine din interiorul lui. Nimeni nu a făcut focul fierbinte, dar poți să schimbi
culoarea prin a pune diferite chimicale pe ele. Și totul despre foc este conținut în acele două lucruri. Fie e de identitate naturală sau e o caracteristică care a împrumutat-o din alte circumstanțe, cum ar fi culoarea. Și nu e nimic altceva despre foc. Ce denumești tu natură care vine din altă parte, când altă persoană se gândește la natură împrumutată din altă parte, provenită din altă parte, am zice că vorbești de existență proprie din altă parte. Adică culoarea lui depinde de surse exterioare? Da. Dar când spui asta, tu crezi că chimicalele au făcut culoarea, au produs culoarea aia. Oare culoarea focului este culoarea focului parte din identitatea naturală? Nu. Se poate schimba conform cu chimicalele. Dacă pui chimicale pe foc și schimbă culoarea lui, asta este secundar, creată din forțe exterioare. Dar când tu mă auzi pe mine spunând asta, tu crezi că vine din chimicale. Și asta e o problemă. Chiar și cu astea, sursele secundare le amesteci de unde vin. Adică uită de fierbințeală. Nici aia nu există, vine de la tine, dar să presupunem că aia e identitatea lui. Dar apoi nu înțelegi și de ce se schimbă culoarea. Tu crezi că e datorită chimicalelor. Și apropo, asta e tot ce presupune focul, ceea ce este și ceea ce ar fi. Și tu nu înțelegi de unde vine. Nu există alt foc decât cel care este în identitate naturală combinată cu alte caracteristici din alte surse. Nu există alt foc decât asta. Dar odată ce acoperi astea două, nu mai există alt foc. Și dacă nu înțelegi astea, nu înțelegi nici foc. Ok. Oricum. Și uite unde zice el aici că nu înțelegi rang, shin și shen. Nu înțelegi natura de baza focului, că este natura proprie și nu înțelegi de ce se mișcă sau de ce are culori diferite sau de ce are temperaturi diferite. Nu înțelegem asta. Dacă identitatea focului și caracteristicile lui există în felul cum crezi tu, el nu ar putea fi foc. Dacă nu ar exista un foc adevărat, real, atunci nu ai putea avea conceptul de ireal. Dacă nu există foc real, e dificil să definești ireal. Dacă nu există zahăr real pe masă, e dificil pentru învățătorul meu să zică că ăla este îndulcitor natural. Dacă n-a văzut niciodată îndulcitorul adevărat, real, deci zahărul real definește pe cel artificial și invers, unul pe altul. Și el n-ar fi zâmbit și ar fi zis, uite, asta e zahărul real, dacă nu ar fi avut pe cel artificial. Și mereu există, e treaba mea, să o conving pe servitoare să ne aducă zahăr natural. Uneori ne lua jumătate de oră să o convingem. Când ceva se schimbă în altceva, când laptele, de exemplu, se transformă în iaurt, oamenii zic așa, oamenii din lume zic așa. Ce zic? Nu e ceea ce era în trecut. Nu e ceea ce a fost în trecut. Când laptele se schimbă în iaurt, cum vorbesc apoi oamenii de iaurt? Că nu mai e ceea ce obișnuia să fie. Acum e mai cremos, așa. Înainte era mai fluid. Și dacă ai putea spune despre un lucru că obișnuia să fie altceva, atunci acel lucru nu are natură proprie.
când spui că nu e ceea ce era să fie. Se traduce că orice s-a schimbat, orice în care s-a schimbat nu era identitatea lui inerentă. Laptele, când mă uit la iaurt, eu zic că laptele, că nu mai e lapte. Când spui că nu mai e lapte, spui că ceva despre identitatea laptelui s-a schimbat, s-a terminat și a lăsat identitatea. Deci nu e inerentă, deci trebuie să vină din altă parte, corect? Deci nu are identitate inerentă și are doar alte caracteristici create de forțele exterioare, cum ar fi semințele din mintea ta. Ți înțeles? Și apoi poza cu crema asta. Mereu îl vedeam pe învățătorul meu cum zâmbea când primea îndulcitor natural. Hai să vedem următorul verset. Cred că vorbește de laptele din cafea, lapte natural sau lapte artificial. Astea sunt cele două lucruri, Rangshin și Shenla. Rangshin înseamnă identitatea lui naturală. Shenna înseamnă caracteristici adiționale adăugate de alte circumstanțe. Dang sunt false sau sunt reale? Este lapte natural sau e lapte artificial? E ceva provine de la vacă și e delicios sau ceva creat de lapte praf sau pudră sau? Deci el face două seturi de distincții. Unu, identitatea lui și caracteristicile suplimentare care variază. Și apoi laptele adevărat și cel fals. Sunt două seturi de diferențe. Când eu vi le-am descris, Nagarjuna vorbind cu celălalt, și atunci crezi că ele sunt existente prin sine. Când eu zic real sau ireal, apropo, vă pun o întrebare. E adevărat că realul poate fi definit doar prin ajutorul irealului? E adevărat că identitatea naturală poate fi doar definită de caracteristici ce vin și pleacă? E adevărat că trebuie să vezi în gust ca să percepi înaltul în budism? Pentru că sunt mulți oameni care îți vor spune, și văd asta mereu, sunt școli din Bermuda care vorbesc mereu de vacuitate ca fiind rezultatul comparativ, că nimic nu este real în sine, că trebuie comparat mereu cu altceva. Este asta interdependență sau vacuitate? Nu. N-are nicio legătură. Întreaga explicare a vacuității e ridicolă. Înaltul nu este definit de îngust. Înaltul e definit de semințele din mintea ta. Poți să ai înalt fără îngust, fără scund, pentru că dacă ai semințe, înaltul nu depinde de îngust, ci depinde de ce ai făcut zilele trecute cu alții. Deci nu e definit prin comparație. Realul nu e definit de artificial în budism, în budismul real. Și identitatea nu e definită de caracteristici temporare care vin și pleacă. Identitatea e definită de semințele tale. Dacă tu crezi că a fi mare e doar prin comparație definit sau identitatea e definită doar prin comparația cu cauze, caracteristici sporadice care vin din exterior, din cauze exterioare, atunci ei nu au văzut vacuitatea. Tattva înseamnă vacuitatea aici.
Dacă tu crezi că lucrurile sunt ce sunt prin comparație, într-un fel, tu crezi că identitatea vine din ea însăși sau din comparații cu alte chestii și atunci tu nu înțelegi natura lucrurilor. E o glumă, ați înțeles? V-ați prins? Nu înțelegi adevărata natura a lucrurilor. Adevărata natura a lucrurilor. E o glumă. Apropo, cum erau și în învățăturile budiste, nu înțelegi învățăturile lui Buddha. Am poza asta pentru voi. Astea sunt 3 oameni cu legați la ochi, care cred că au idei greșite despre identitate sau natură proprie și cumva se plimbă așa, legați la ochi în întuneric. Vreau să vedeți poza asta ca să apreciați de ce Nagarjuna tot continuă să zică că ei nu înțeleg ce a zis Buddha, că nu înțeleg ce a zis Buddha. Istoric, de ce crezi că el a tot repetat asta? Pentru $100. De-a lungul timpului, istoric, de ce crezi că a tot repetat asta? Vorba asta, că ei nu înțeleg cum funcționează. De ce tot vine la tematica asta, că nu înțelegi ce a zis Buddha? Nagarjuna tot repetă, băi, tu nu înțelegi ce a zis Buddha. $50 ai câștigat. Jig mi-a zis că era alt sistem care contrazicea cât acum 700 de ani? Abhidharma, timp de 700 de ani, Abhidharma, oamenii citeau din Buddha, îl recita toate cărțile, dar conform cu textul unic, Buddha tot le zicea Abhidharma, sutrele din Abhidharma, și ele descriu vacuitatea, dar Nagarjuna dovedește în cele 60 de versete că sutrele originale, pe care noi le încadrăm în Hinayana, vorbesc și ele despre vacuitate. Nagarjuna a dovedit. Deci, imaginează-ți cât de frustrat era Nagarjuna, cum încerca să facă piept la 700 de ani de neînțelegeri, care lucrurile credeau că oamenii că lucrurile există de la sine. Și Nagarjuna zicea, bă, stați mă, că v-ați înșelat. Deci Nagarjuna tot încerca să le zică, băi, nu înțelegeți ce a zis Buddha. Nu înțelegi. 700 de ani în frustrări, în vocea lui Nagarjuna, nu recunoașteți tonalitatea lui. Deci, de asta era poza asta cu legatul la ochi. Și acum facem tranziția către un topic major din budism. Îmi pare rău că mai avem jumate, știu că sunteți obosiți, dar hai să vedem. Și asta e caracteristic lui Nagarjuna, foarte important. Foarte important pentru cei 2 sus din bucătărie. Bhagavan a spus, Buddha a spus, Buddha a înțeles diferența între real și ireal. Buddha a înțeles diferențele între real și ireal. Adică soțul din bucătărie care e real și soțul care e ireal. A înțeles diferențele între ei. Și într-o carte denumită Sfaturi personale către Katyayana. Era un discipol favorit al lui. Katyayana era foarte important în sutrele despre roata vieții. E prezent acolo când a fost prezent când s-a pictat roata vieții și apoi a venit acasă să spună povestea. Deci Buddha i-a dat sfaturi personale lui Katyayana și am fost să caut ceva, dar nu am găsești, dar nu e foarte clar. Buddha a negat că lucrurile pot exista și a negat de asemenea și că nu există și că nu există. Stai, că există și că nu există. A negat astea. Și asta e un lucru foarte important la Nagarjuna.
E foarte important în scena cu cei doi soți din bucătărie pentru $100. Unde este negarea că ceva există și negarea că ceva nu există în bucătărie? Trebuie să le ai pe ambele ca să primești cei $100. Ce există în bucătărie și ce nu există în bucătărie? Soțul pe care l-ai creat există. Și soțul care nu-i vina ta nu există. Să spui că cel care nu există, există, este extrema existenței. Și să spui că cel care există, dar de fapt nu există, e extrema non-existenței. Te-ai dus prea mult în extreme. Deci dacă soțul din bucătărie nu e vina mea, dacă soțul din bucătărie nu e din vina lui, înseamnă că nu există deloc. Și pentru că soțul din bucătărie e din vina mea, el există. Deci soțul există și nu există simultan. Să negi că el există e o problemă. Să negi că există soțul din vina ta e greșit. Și să negi că nu există niciun soț, la fel e o extremă. Deci sunt două extreme. Se cheamă că am luat-o în margine, am căzut de pe în prăpastie. Am găsit aici o poză. Uitați, e calea de mijloc în poză și tu încerci să mergi să-ți ții echilibru între nu există și există. Când crezi că soțul care nu e din vina ta nu există, ai căzut într-o prăpastie. Când crezi că nu există deloc, ai căzut în cealaltă. Și iată marea referență din ideea asta, din toate scripturile budiste. Aici avem referința, care înseamnă că aici e un loc potrivit să avem lecția de sanscrită. Am căutat extrema existenței, când el a afirmat extrema existenței de la sine și apoi extrema când el a afirmat că nu există deloc. Deci acestea au termene speciale în budism. Yuta, meta. Yupeta e extrema de a afirma că el există din partea lui și nu pentru că am țipat la copiii mei săptămâna trecută. Apropo, eu cred că următoarea carte pe care o voi scrie se va denumi Sutra celor doi soți. Deci, Buddha Korte, Buddha se traduce că el există și Korte este prăpastia, extrema prăpastiei. Bhu se traduce în indo-europeană Bel. Unde e lecția din sanscrită? Cred că nu am adăugat-o la notițe. Bhu, F din physics vine din rădăcina asta, de la fizică. A tăia într-un unghi, iarăși. Și Kotika e mu din mu și musum. Pentru $30. Mu și musum. Mu și musum. Știți de asta, nu? Cum o mai denumim? Permutări. 4 permutări se mai $20. Înseamnă că ești pe ai 4 combinații posibile, le ai pe masă. Și opusul este, care e opusul? Cristina, ia spune-ne tu. Deci, extrema gândirii că nu vine de la el, deci nu există în bucătărie. Deci asta e altă extremă. Care din aceste două extreme este învățată și care este inerentă în oameni?
care din ele e mai adoptată și care este inițial inerentă, să zic. Răspunsul clasic, doar ca să mestești la el, e extrema de a zice că el nu există deloc. Vine dintr-o explicare precară a vacuității, deci asta e de obicei învățată, că dacă nu e cum credeam eu, înseamnă că nu există, dar asta este de obicei afirmată de cei care n-au înțeles vacuitatea corect. Hai să continuăm puțin. Următorul verset. Astea sunt două gânduri separate și sunt răspunsuri. Dacă orice entitate există având natură proprie, deci identitatea de care am discutat până acum, atunci s-ar putea schimba, niciodată nu s-ar putea schimba. Dacă identitatea ei era inerentă, nu s-ar putea schimba în altceva, înseamnă că nu s-ar putea opri niciodată, pentru că și asta este schimbătoare. Nu ar avea un final. Deci dacă lucrurile au o identitate proprie, pentru că identitatea e permanentă, lucrul nu are sfârșit, pentru că are identitate permanentă. E interesantă ideea asta. Și el zice așa, ar fi precum Dipa, Dipa, a obscura, a acoperi. Și el zice așa, Choni Lama zice, Namka Mindrupa, Namka ce înseamnă? Spațiu gol, din cele 4 tipuri de spații, noi spunem spațiu gol, care nu se schimbă niciodată. Deci dacă lucrurile au identități, atunci pentru că identitățile nu se schimbă niciodată, acele lucruri nu se pot schimba niciodată, pentru că dacă s-ar schimba și-ar pierde identitatea. Și asta înseamnă că dacă identitatea e permanentă și lucrul e permanent. Ar fi ca spațiu gol, e permanent. Dacă planeta e în spațiul ăsta, dacă distrugi planeta, spațiul mereu va fi acolo. Deci e deschis și nu poate fi obstrucționat. Nu e precum o cutie, e precum spațiu gol. Ok, și deci dacă identitatea lucrului nu se schimbă niciodată, lucrul ar dăinui pentru totdeauna. Dacă identitatea lucrului s-ar schimba, atunci nu mai e identitate. Nu poți să nu mai numești identitate. Dacă focul se răcește, atunci care e scopul să mai aibă acea identitate, nu? De a fi rece. Și celălalt vine și zice, în primul rând, deci Nagarjuna întâi ne ia pe noi, apoi pe celălalt și apoi face schimbul între ei. Dacă natura laptelui nu s-ar putea schimba niciodată, atunci de unde a venit iaurtul? Dacă natura laptelui nu s-ar schimba niciodată, atunci cine s-a transformat în iaurt? Dacă natura laptelui nu se poate schimba niciodată, atunci cine se transformă în iaurt? Ce anume se mai transformă în iaurt? Și noi spunem așa, că dacă laptele ar avea o natură, atunci ce se schimbă? Argument paralel este ăsta. Zic din nou. El zice așa. Dacă lucrurile nu au natură proprie, atunci, cum poți să spui că s-a schimbat în altceva, s-a transformat în altceva? Dacă laptele nu are natură proprie, cum poți să spui că s-a transformat în iaurt? Dacă iaurtul nu are o identitate anume, cum poți să spui că el s-a schimbat în altceva? Dacă nu ai permis de șofer, cum poți să spui că ai permis fals de șofer?
Ăsta e celălalt care îi răspunde. Și noi zicem, nu înțelegi că dacă are o identitate, atunci nu s-ar putea schimba. Nu-mi spune că nu s-ar putea schimba dacă nu are identitate. Deci ăsta e argumentul lui. Dacă nu e ceva, cum se poate schimba? Și tu nu înțelegi. Nu, dacă e ceva, atunci cum se mai poate schimba? Ăsta e răspunsul lui Nagarjuna. Ați înțeles? Confuzant, Deci în a doua jumătate a versului a schimbat către poziția lui Nagarjuna. Către noi, adică. I don't know. I forget why I put a sculptor here. Am aici un sculptor, o poză. Ideea e că ai putea schimba ceva ce e neschimbător? Yeah. Hai că ne apropiem. Următorul verset e și mai celebru decât cel anterior. Ăsta e cel super celebru. Dacă tu crezi că lucrurile există, pici în extrema gândirii că lucrurile nu se pot schimba niciodată. Dacă tu crezi că lucrurile nu există, cazi în extrema de a crede că lucrurile n-au pornit niciodată. Astfel că aceia din voi care sunteți maestri ar trebui să rămâneți pe calea de mijloc. Și asta e calea de mijloc. Care este porecla înțelepciunii? Calea de mijloc. Madhyamaka. Asta e porecla prajnia, înțelepciunii. Unde vezi această poreclă folosită? De $100. Te apropii? $100 pentru timp. Entering the Middle Way e cartea Chandrakirti nu a denumit cartea lui Intrare în înțelepciune, ci Intrare pe calea de mijloc. Da, acea cale de mijloc se cheamă Madhyamaka Shastra, comentariu la Nagarjuna. Deci, iată, dacă tu crezi că lucrurile există, atunci nu s-ar putea schimba niciodată. Dacă crezi că ele nu există, atunci ești un nihilist. Astfel că adevărați înțelepți, bărbați și femei, ar trebui să stea undeva între aceste două extreme. Ce înseamnă asta în bucătărie? De $300. Ia-o încet, că sunt mulți bani. Unde e calea de mijloc în bucătărie? Să înțelegi că soțul țipă că tu ai țipat la copii săptămâna trecută și astfel, deci asta există, da, și ce nu există? Nu există soțul că eu n-am făcut nimic. Deci stai între aceste două extreme. $300. Ești, Paci te scoate la cină, Paci. Okay, good. Kashi Rashi ki yopa, teni mepa minde tak. Manjun tata mechepa, tena chepa kawangyur. Okay, and he expands și el continuă cu sensul de neschimbător și care nu a început niciodată. Apropo, aceste două extreme, neschimbător și discontinu, sunt descrise ca rezultate a anumitor opinii. Sunt descrise mereu ca rezultate ale anumitor opinii. Dacă soțul venea din partea lui, el nu s-ar putea schimba niciodată. Takva. Și care e cealaltă? Cepa. Dacă el dacă nu vine din partea lui, el nu poate exista. Atunci e pur și simplu s-ar putea opri din existență.
Și am și o poză specială pentru voi. The middle way to Calea de mijloc 2. the two husbands. Cei doi soți. Okay. So, if you think he Deci dacă exists, tu crezi că el există din partea lui, ai călcat în partea dreaptă a podului, și dacă nu crezi că vine din partea lui, că nu există de fapt, ai picat în partea stângă. Și dacă stai pe calea de mijloc, ai această relație fericită. okay. Hei, Oh, I'm so sorry. ah, That's the last picture. asta a fost ultima poză. So let's summarize. Hai să sumarizăm. What was the name of this Care a fost numele We were capitolului? discussing identity. Am discutat despre identități. Oare un lucru ar putea avea o identitate proprie? Și am decis că Not having. nu ar putea avea o identitate proprie, pentru că chiar și acele caracteristici ale lucrurilor, cum ar fi căldura focului, care parcă e în foc, chiar și aceea vine de la noi. Deci asta e concluzia finală. Deci nu e o identitate naturală a lucrurilor. Hey, okay. Oh, Ok. what does that mean about medicine Buddha mantras? Și ce implică asta despre mantrele Medicine Buddha? Yeah, suppose you had a bad Să motivation. presupunem că ai o motivație nasoală. What would happen then? Ce s-ar That's a întâmpla? sign of the Aia e semnul identity of the mantra. identității mantrei. Does it have an Oare identity? are identitate de a fi benefică? No. Nu. If you say those Dacă mantras spui like acele with mantre, competitive attitude, mantre cu atitudine competitivă, ar putea răni pe cineva, ok? that's the emptiness of Deci the asta e vacuitatea mantrelor. Ele nu au identitate proprie. Cool. See you next Super. Ne vedem la lecția următoare.